dacă ai... Mamă, stăreț mâna mama mea. Mamă, te rog, șterge-mi lacrima. Mamă, supărată și tristă. Da, mama, supărată și tristă. Dar de ce plângi tu, făi, măicuță? Gata. Acum, din partea mea, pentru domnul Cioată. Dacă ai pune într-o balanță o mamă și o nevastă, care parte ar fi mai grea, îți spune că-i mama ta. Nu există concurență, că-i prea mare diferență. Ascultă, băiatul, nu fata mea.